Bună ziua tuturor și bine ați venit la Zodia Rac. Păi, cei din Zodia Rac văd că în luna aprilie este o lună destul de tumultoasă pentru voi, în primul rând, pentru că o parte dintre voi aveți un proces. Dar cei care nu aveți un proces, parcă toată lumea vă judecă, parcă toată lumea se leagă de viața voastră sau poate că doar voi aveți această impresie că cineva vă judecă și așa mai departe. Ideea este că dacă doar aveți această impresie, este bine să nu o luați în seamă și să nu luați pe toată lumea în seamă, chiar dacă lumea încearcă să vă judece, pentru că știți cum se spune, gura lumii nu o închide nimeni. Și atunci, de asta vă spun, nu mai băgați toate lucrurile în seamă. Bun. Aici văd că, într-adevăr, procesul poate să fie inclusiv pentru custodia copilului. Este posibil ca în prima parte copilul să se dea la tată și mai apoi la mamă, dar și bineînțeles că nu este un lucru prea drăguț pentru voi. Mă scuzați, mi s-a pus ceva în gât și mă exprim destul de greu, dar trece. Bun. De asta vă spun, în momentul în care, în prima fază, aflați sentința, un pic de grijă. De ce? Pentru că veți avea tendința, nu neapărat că vreți, dar pur și simplu din cauza situației stresante, chiar să leșinați în sala de judecată. Și nu este un moment prea frumos, prea drăguț, dar să sperăm că totuși veți putea face față unei astfel de situații, pentru că v-am spus, după faceți recurs și veți câștiga. Dar până atunci, într-adevăr, lucrurile sunt destul de grele, sunt lucruri greu de suportat. Este bine că văd că aveți persoane în jurul vostru care vă susțin, însă, totuși, este o situație destul de grea și greu de dus. Văd aici că aveți o persoană cu inițiala F și A sau F și P, care vă susține în toate demersurile voastre și chiar vă ajută necondiționat. Lucrurile se vor clarifica sau poate vă judecați pentru o moștenire, nu neapărat pentru copil, dar în foarte multe cazuri am văzut că e vorba de un copil. Bun. Văd că această persoană cu inițiala F sau P sau A, cum am spus, puțin mai devreme, aleargă înspre voi. Această persoană este ca și cum e acel gen de prieten sau prietenă care în permanență, când îl sunați la orice oră din zi și din noapte, vine la voi. Această persoană găsește cheia tuturor rezolvărilor problemelor voastre și vă ajută din foarte multe puncte de vedere, nu doar moral, cât vorbim inclusiv poate și de parte financiar. Posibil ca această persoană să fie o persoană din zodia Berbec sau cu ascendent în zodia Berbec, dar nu neapărat, sau să fie genul de persoană care este născută în luna mai, sau poate, mai ales poate 0 chiar pe 2 mai, 20 mai, ceva de această natură, sau mai poate fi vorba despre o persoană care lucrează chiar la o instituție din asta de MAI, da? Nu în toate cazurile, da? Să ne înțelegem. Este posibil ca această persoană să vă admire foarte mult și nu doar că vorbim de aici despre o admirație între prieteni, ci mai degrabă aș spune că această persoană este chiar îndrăgostită de voi. Vă și ajută, într-adevăr, dar acest ajutor este necondiționat, nimic de spus din punctul ăsta de vedere, dar îl face pentru că ține foarte mult la voi, are o părere foarte bună despre voi,
are încredere în voi și îi place felul vostru de a fi și chiar îi pare rău că treceți prin ceea ce treceți. E clar că la un moment dat situația cu această persoană, din cauza stresului, probabil, un pic se va strica. Veți avea niște discuții un pic mai aprinse, dar după lucrurile se vor clarifica, pentru că și voi sunteți persoane destul de puternice și știți să vă cereți scuze atunci când este cazul. Multe vești urmează să vină la voi în luna aprilie, sunt vești destul de benefice, doar că în foarte multe situații trebuie să luați decizii radicale. Nu vorbim aici doar că decizia stai să mă gândesc, stai să văd, stai să nu știu ce. Nu, este posibil să fie zi în care să luați o hotărâre radicală, dar pe moment. Nu vorbim aici de lucruri la care să aveți timp de gândire. Da, sunt niște hotărâri la care și aveți timp de gândire, dar nu în toate. Încă o dată îmi iasă un copil, deci clar, este chiar 2 copii, da? Deci clar o fată și un băiat. Deci fata parcă are breton, da? Are părul prins și are breton și stă cu mânuțele. Sunt copii mici, deci nu vorbim despre copii mari, da? Și stă cu brațele deschise, parcă vine spre voi cu brațele deschise. Și bineînțeles că voi la fel. Dar văd că, nu știu de ce, acum comunicarea cu această fetiță este mai mult telefonic. Bun, poate că deja sunteți în acest proces despre care vorbeam. Cine știe. Sau poate că sunteți la distanță și convorbirea este doar telefonică, da? Pentru că asta e situația. Bun, aici văd că urmează o perioadă destul de fertilă din foarte multe puncte de vedere, da, și financiare, dar dacă cineva dintre voi vrea să rămână însărcinată, să știți că în luna aprilie aveți toate șansele. Văd că această fertilitate depinde și de alte 2 persoane, da? Deci de asta am zis că poate să fie o perioadă fertilă și din punct de vedere financiar, nu neapărat că rămâneți însărcinată, sau poate că această sarcină depinde de anumiți medici. Poate să fie și o astfel de situație, da? Deci pentru că mai văd cel puțin 2 persoane de care depinde acest lucru. Mai am aici un cuvânt, apis, agris, dacă pentru voi înseamnă ceva, nu știu. Aian, da, poate să fie și asta, un nume. Aian, Ailin, da, e cu Y dacă îi, da? Deci de asta, dacă înseamnă, pentru că nu pentru toți aceste nume pe care eu le spun sau aceste cuvinte pe care eu le spun înseamnă ceva, dar printre voi poate să existe o persoană care, da, ori se numește așa, ori cuvântul respectiv înseamnă ceva și așa mai departe. Și de asta este bine, pentru cine rezonează, pentru cine nu treceți mai departe, pentru că nu e cu supărare. Acum nu toți puteți rezona 100% cu mine. Și tot ce spun eu să vi se potrivească tuturor. Așa, dar și la voi lucrurile merg spre bine. Văd că aveți o persoană cornută care se gândește destul de intens la voi, are gânduri bune în legătură cu voi, își dorește să vină la voi și chiar vine în fugă. Deci adică în luna aprilie este posibil chiar această persoană să ajungă la voi sau chiar în luna mai. Nu știu, în luna aprilie să vă spună vezi că vin la tine în luna mai și în mai chiar să vină, da? Dar văd că vorbiți, comunicați cu această persoană și este o veste destul de importantă pentru voi în momentul în care această persoană vine și vă spune vezi că mă întorc la tine, vezi că vin la tine, vezi că, nu știu, ceva, hai să ne întâlnim sau ceva de această natură, să ne întâlnim, să discutăm, Da, și voi, dar și voi la rândul vostru sunteți destul de fericiți în momentul în care
apare această persoană. Mai văd un bărbat care parcă stă la colț și vă urmărește. Un bărbat care v-a făcut să plângeți, v-a trădat, v-a înșelat, este posibil să aibă barbă, dar nu neapărat, sau poartă ceva pe gât, nu știu, e ceva de această natură, dar este bine îmbrăcat, adică orică poartă un sacou, orică are un plover tip sacou, ceva de această natură. Ideea este că această persoană, indiferent că v-ați despărțit de el ieri, săptămâna trecută, acum o lună, acum un an, această persoană nu vă poate uita, nu este ușor să se despartă de voi, e ca și cum voi pentru această, e obsedat, e posesiv de voi și vă urmărește. Chiar, voi poate știți acest lucru, poate nu știți, aveți grijă ce postați pe rețelele de socializare sau pe alte canale. De ce? Pentru că această persoană, prin urmărirea pe care o face, mai apoi vrea să folosească acele lucruri împotriva voastră și nu este o situație prea drăguță. Sau poate că atunci când am vorbit despre un proces, da, despre acel proces de la începutul etalării, poate că e vorba tocmai despre această persoană care v-a urmărit și acum în luna aprilie încearcă să intenteze divorț. Proces, pardon, indiferent că divorț, am spus divorț, dar nu știu de ce. Poate că pentru unii dintre voi înseamnă divorț, că poate v-a urmărit soțul sau iubitul, sau, da, soțul, că nu are cum să fie iubit dacă sunteți căsătoriți, sau poate să fie iubit și să facă proces pentru copil, dacă aveți copil împreună, sau pentru partaj, sau pentru să împărțiți bunurile, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. V-a urmărit, probabil că voi ați filtrat cu cineva sau ați ieșit pur și simplu la o cafea cu cineva și această persoană să-și fi făcut tot felul de filme și nu mai stă să gândească lucrurile și nu mai stă să vă întrebe, băi, ce ai făcut, de ce ai făcut sau cum ăsta, pur și simplu direct merge în instanță. Da? Sau poate că nu merge în instanță, dar poate că vine și vă judecă destul de mult, da? Pentru cafeaua pe care ați băut-o împreună cu altcineva. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi pentru luna aprilie. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!